Salutare, mă numesc Constantin Gabriel și astăzi o să vă arăt un nou videoclip. Deci, am și un Free Fire și astăzi o să vă arăt cum să vă luați orice skin vreți. Deci, mai întâi, deschideți un browser și scrieți download. Aveți link-ul în descriere. Lulubox. Dați pe primul, nu stați, dați pe a doilea, asta ca să fie mai mare versiune și dați OK. Așa, stați că nu este mult, doar 13 MB. OK, 10, 11, 12, 13. Dați deschideți. Dați accept. Dați permiteți. Așa, intrați aici. Free Fire. Și fashion, bla bla bla. Ok, fashion skin, gun skin. Launch. Ok. Și asta pot să vă arate totul. Dați play now. Download. Play down. Continue. Se deschide acum în Free Fire. Uitați că scrie aici Free Fire Ice Boating. Ok. Așa arată arsenalul României în lupta cu coronavirusul. Pe noi, pandemia ne-a prins nepregătiți. O recunoaște chiar directorul municipal, distribuitorul național de echipamente medicale. Noi, aparatură și echipament de protecție a început să sosească în urmă cu 2 săptămâni într-o ori foarte... Abia de câteva zile mai multe zile și echipamente au început să fie... Ok, hai că sunt prea mult și... nu am mult spațiu. Lăsați. Dar oricum, să vedeți că o să vă meargă. Eu am fost Gabriel și ne vedem data viitoare. Pa, pa!